vrea, îi mulțumesc din suflet că cred că în 10 minute ne-am hotărât și s-a hotărât să fie gazda problemelor dumneavoastră de astăzi, ceea ce este un lucru mai rar în ziua de astăzi. Sigur că am discutat și cu colegul și prietenul meu, Seră, din cadrul Ministerului Muncii, care m-a șocat și pe mine de pe o zi pe alta, a reușit să ia aprobarea din cadrul Ministerului să vină în mod special la întâlnirea cu noi și cu dumneavoastră. Din capul locului vreau să spun că această întâlnire, indiferent de calitățile pe care unii sau alții dintre noi le au, este o discuție pur tehnică în care eu am intervenit în sprijinul și încerc să intervin în sprijinul vostru ca toate doleanțele să ajungă la Ministerul Muncii, Sănătății și să se concretizeze acea comisie interministerială care să poată să facă o sinteză a problemelor și să facă propuneri inclusiv de modificare a bugetului. Eu mă bucur de asemenea că Sălajul Baia Mare, Zalăul Maramureșul, le-am interferat și eu, sunt, cred că, printre primele județe din România care iau atitudine în privința problemei voastre. Ceea ce ar trebui să vă mândriți cu lucrul ăsta și să vă mândriți că mai aveți oameni printre voi care vă și ascult. Eu, din capul locului, am spus, nu va fi ușor. Nu va fi ușor. Este un demers de durată, mai lung. Să modifici o lege e destul de complicat, procedura e complicată. De aceea am discutat și cu colegul meu din cadrul Ministerului Muncii să începem printr-o formulă guvernamentală, da? În care, printr-o ordonanță, printr-o hotărâre, o să vedem comisia interministerială în momentul în care se va forma ce va decide ca să se poată interveni. Sigur că statul, din punctul meu de vedere, nu poate să rămână impasibil la problema voastră. Pentru că este o profesie adevărat, liberală, cum am spus, doar că și statul român trebuie să ia atitudine și să cunoască importanța muncii. Este foarte important. Toți au un rol foarte, foarte important în economia asta medicală, dacă o putem punta. Însă recuperarea, eu, vă spun pe propria piele, e foarte importantă. De aceea m-am și angrenat și, din punctul meu de vedere și a celor care sunt de față, vă garantez că problema voastră nu va rămâne doar în stadiul de astăzi. Adică facem o întâlnire, o punctăm și o vedea noi ce-a fi. Nu. Noi o să mai discutăm, o să-mi spuneți ce probleme aveți mie, doamnei manager, care este direct interesată ca și calitatea și calitatea muncii voastre să fie de bun augur aici în centru, să vă rezolvați problemele. Pentru că noi vrem ca specialiștii de calitate să rămână în țară. Sub nicio formă să nu plece de aici. Și mai mult să rămână, de ce nu, în centru, acasă. Să rămână în județul Sălaj. Eu mă mândresc că și ca